Bună, astăzi o să vă arăt lucrurile pe care mi le-am luat eu pentru banchet, scuzați-mă. Și o să încep mai întâi cu fardurile și cu lucrurile care mi le-am luat pentru față. Avem în această funguliță. În primul rând, i-am luat două mostre de parfum. Pentru că parfumurile erau prea scumpe, mi-am luat decât mostrele. De fapt, nu mi le-am luat, mi le-a dat cadou de la magazin. Și a fost foarte drăguț. Am luat șervețele demachiante, pe care am dat 9 lei. Sunt foarte, foarte bune. Mi-am luat o ojă pe care am dat 15 lei. Uitați, este turcoaz ca rochia mea. Și mi-am luat și ruj, care miroase foarte bine pe nuanța asta. Și am dat 7 lei pe el. Și în ultimul rând, la farduri, mi-am luat această trusă foarte frumoasă. Uitați așa. Se deschide normal. Uitați, are aici fardurile normale. Poate unii dintre voi o știți, dar eu o arăt. Acum să văd cum arăt. Aici are un rimel, un creion de ochi și două pensule. Aici are fardurile. Încă niște farduri. Și aici are luciurile sus și jos. Și când tragi din părți de la acestea, are iar machiaje. Uitați. Uitați cum e așa. Iar când trag în față, acum că am o problemă în față, avem două blașuri și pensulica lor. Bun, mi-a plăcut această, iar pe aceasta am dat 65 de lei. Și după cum puteți observa, are și oglindă. Și este foarte practică, dar nu merge folosită în nu știu ce zone sau... Eu o folosesc decât pentru ocazii mai speciale sau ceva de genul. Și are și o plăcuță pentru fardurile, primele farduri de sus, ca să nu se ia fardul. Voi termina cu produsele pentru față. Acum, de la Daima, mi-am luat o pereche de sandale foarte drăguțe, care se asortează de minune cu urechea. Și uitați, sunt numărul 38. Așa arată, sunt foarte drăguțe, sunt cu paiete. Iar pe acestea am dat 80 de lei, a fost reduse de la 1500. Foarte drăguțe. Bun, și am terminat cu pantofii și cu luciile. Acum o să vă arăt rochia. Da, e pus într-o pungă foarte mare, să mă dau în spate. O să vă arăt. Așa. Uitați. Așa, iar la spate e decoltată. Are un fermoar și o capsă și este decoltată. Iar jos este bufantă. Și este foarte, foarte frumoasă. Iar pe aceasta am dat 2.500.000.
vă. Bun, am terminat cu acest episod. Sper că v-a plăcut produsele și să-mi lăsați la comentarii dacă vreți să vedeți un alt videoclip, de exemplu cel de la serbarea mea, și o să vă arăt și cum o să mă coafez de banchet, pentru că o să mă coafez și o să merg la o prietenă de-a mamei mele. Deci, da, să-mi lăsați în comentarii dacă vreți să vedeți un videoclip cum mă coafez eu pentru banchet și dacă vreți să vedeți serbarea. Și, bun, v-am pupat, nu uitați să dați like și pa, pa!